Pentru cei care mi-ați ascultat parte din viața mea, aveți o mică idee de ce sunt aici. Singurul motiv pentru care sunt în fața dumneavoastră este să vă încurajez. Mulțumim! Am avut anumite experiențe în viață care mi-au determinat înțelegerea că este un început și un sfârșit. Experiența vieții care am avut-o atunci când aveam nevoie de Dumnezeu mai mult și a răspuns unor rugăciuni, a impresionat ființa mea atât de mult încât eu n-am dreptul să spun că nu există Dumnezeu, să El nu te ajută. Uneori e greu să dea un anumit răspuns. De ce? De ce? Și sper că în eternitate Dumnezeu va explica aceste lucruri. După ce am înțeles partea profetică, am simțit că aș fi vrut să vorbesc doar despre începutul și sfârșitul profeției. Dar în Biserica Adventă aceste lucruri sunt cunoscute. Doar că cei care predică despre aceste lucruri aduc mic adăugiri care face acest mesaj să meargă înainte și să se oprească. În partea mea m-am gândit de multe ori cum aș putea să ajut pe fratele meu și pe sora mea pentru a respecta cele 10 porunci și a avea credința lui Iisus. Cântarea care ați cântat-o merge foarte bine și n-am vorbit cu Valentina despre treaba asta, dar va merge foarte bine cu predica. Sunt cuvinte culese, aduse, traduse de la alți mai capabili decât mine. Într-o zi va trebui să dăm un raport moral despre viața pe care am trăit-o aici. Din momentul în care ai fost conceput, Dumnezeu m-a sau te-a urmărit și a înregistrat totul în ceea ce este numit cărți. Fiecare gând la care te gândești, vreodată, fiecare motiv pe care îl ai, fiecare decizie pe care o iei, fiecare cuvânt pe care îl spui, toate lucrurile ascunse sunt acolo pentru a fi afișate pe ecran într-o zi la judecată și pentru a fi ascultate. Vei fi judecat după ce este acolo. Dar, dacă ai venit la cruce și te-ai pocăit de păcatele tale și îl primești pe Mântuitorul, paginile sunt șterse. Imaginile sunt șterse și nici măcar Dumnezeu nu le poate aminti. Se spune că Dumnezeu ne uită păcatele. El le îngroapă în adâncul mării. Bătălia pentru minte. Biblia vorbește despre o zi în care Iisus și ucenicii săi au coborât din barca lor. În timp ce mergeau pe țărm, erau uimiți să vadă un bărbat care alerga să-i întâmpine. Carnea acestuia era sfâșiată și sângeroasă. Avea ochii acoperiți de părul lung și încălcit. El semăna mai mult cu o ființă sălbatică decât o ființă umană. Conform Bibliei, acest om locuia în cimitirul de lângă țărm și mintea lui era deținută de demoni. Ori de cât era pus în lanțuri și cătușe cu tărie supraomenească, își rupea lanțurile. Nimeni nu părea să fie suficient de puternic pentru a-l supune. Zi și noapte rătăcea prin cimitir, urlând, țipând, tăindu-se cu pietre ascuțite. Era periculos.
nimeni nu îndrăznea să se apropie de el. În acea zi, când alerga să-i privească pe uceniți, pe jumătate dezbrăcați și sângerând spumă la gură, ucenicii au considerat că este o parte mai bună a vitejiei de a alerga de la el decât să se confrunte cu acest om care era posedat de demoni. În timp ce fugeau, s-au uitat înapoi pentru a vedea câtă distanță creaseră între acest nebun și ei înșiși. Ceea ce au văzut i-a lăsat uimiți și uluiți. Iisus nu alerga cu ei. În schimb, Iisus stătea în fața celui nebun, calm, încrezător, compus și sigur de sine. Iisus a ridicat mâna într-un gest liniștit de autoritate și omul posedat s-a oprit ca mort în drumul său. Biblia ne spune că demonii care au controlat mintea acelui om au început să vorbească. Luca, capitolul 8, cu 28. Când a văzut pe Iisus, a scos un strigăt ascuțit, a căzut jos înaintea lui și a zis cu glas tare: Ce am eu a face cu tine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu cel preanalt? Te rog, nu mă chinui. Demonii s-au adresat lui Iisus, Fiul lui Dumnezeu cel prea înalt. Știți că fiecare demon știe cine este Iisus. Fiecare demon știe împotriva cui sunt. Biblia spune că fiecare genunchi se va pleca și fiecare limbă va mărturisi. Asta înseamnă pentru mine că orice demon îl va recunoaște într-o zi ca Domn. Demonul din interiorul bărbatului a strigat: Ce am eu a face cu tine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu cel preanalt? Te rog, nu mă chinui. Atunci Iisus l-a întrebat pe acel om cum se numește. El a răspuns că numele lui este Legiune. Sunt mulți demoni care trăiesc în mintea acestui om. Demonul șef a cerut lui Iisus să le dea voie să părăsească mintea acelui om și să intre în porcii de acolo. Permisiunea a fost acordată și apoi, dintr-o dată, acele spirite necurate au părăsit mintea acelui om posedat și au intrat în acea turmă de porci, ca apoi să se arunce de pe o stâncă în apele de dedesubt. Fermierii care dețineau porci au fugit înapoi în sat, mărturisind că au văzut un om care are puterea de a triumfa asupra unei minți deținute de demoni. Vino să vezi un om care are puterea de a readuce sănătatea și stabilitatea într-o minte care nu gândește drept. Veniți să vedeți un om care are puterea de a izgoni demonii. Un om care încearcă să scape sufletul. Îți dă gânduri drepte și o gândire spirituală. Vino să vezi un om care are puterea de a învinge în lupta pentru controlul minții umane. Când au ajuns sătenii, l-au văzut pe același om care a terorizat țara, așezat la picioarele de sus. Era calm, colectat, rațional și sensibil. Același om care striga amenințări și blesteme, l-au văzut acum cântând laude lui Dumnezeu și glorificând numele Lui. Satele respective s-au întrebat cu voce tare: ce fel de om este acela care poate cu un cuvânt să elibereze mintea de sub controlul demonilor? Ce fel de om este acela care poate
salva o minte de la blestem și moarte. Biblia spune că atunci când oamenii au venit la Iisus, au găsit pe omul din care demonii au fost plecați, stând la picioarele lui Iisus, îmbrăcat și în toate mințile. Luca, capitolul 8, 35. Oamenii au ieșit să vadă cele întâmplate. Au venit la Iisus și au găsit pe omul din care ieșise de dracii, șezând la picioarele lui Iisus, îmbrăcat și în toate mințile, și i-a apucat frica. Astăzi este o binecuvântare să fii îmbrăcat și în toate mințile. Cu toții suntem într-o luptă pentru minte. Și această luptă se manifestează în severitatea crizei de opioide pe care o vedem în epidemia de droguri în lume, chiar și în bere și lichior. Unul dintre motivele pentru care nu beau este că vreau să fiu îmbrăcat și în toate mințile. Vreau să-mi stăpânesc mintea. Este o binecuvântare să fii îmbrăcat și să fii în toate mințile în fiecare zi. Indiferent dacă ne dăm seama sau nu, toți suntem angajați într-un război spiritual. Această luptă pentru minte a început chiar în curțile Raiului. În cerul perfect al lui Dumnezeu. Diavolul a câștigat controlul unei treimi între îngeri. Și de atunci diavolul este într-o luptă vicioasă pentru minte. A fost în cerul unde a început, a fost în cerul unde a învățat că modul în care obține controlul minții este prin utilizarea minciunilor, falsurilor și înșelăciunilor. Hitler a spus cândva, pentru a controla mintea oamenilor, trebuie să spuneți minciuni mari și să le spuneți des. În grădina Edenului, diavolul i-a spus Evei una dintre cele mai mari minciuni care s-a spus vreodată. Când i s-a spus lui Eva, nu veți muri, cu siguranță că a fost o minciună. Dar nu a fost cea mai mare minciună. Cea mai mare minciună pe care a spus-o diavolului, fiind cea mai mare din univers, că Dumnezeu nu spune întotdeauna adevărul. Nu veți muri. Cu siguranță nu puteți spune o minciună mai mare decât asta. De-a lungul istoriei, diavolul a acuzat și a pus sub acuzare caracterul lui Dumnezeu. L-a acuzat pe Dumnezeu de minciună și prezentare falsă, greșită. Prin trădare, minciuni și înșelăciune a câștigat bătălia din multe minți. Citim în Titus, capitolul 1, versetul 2. În nădejdea vieții veșnice, făgăduite mai înainte de veșnicii de Dumnezeu, care nu poate să mintă. Iar în Ioan 8, 44. Voi aveți de dată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. De ce luptă diavolul pentru mintea umană? În primul rând, mintea umană este uimitoare. William James a spus cândva că cea mai mare descoperire a generației mele este că ființa umană își poate modifica viața schimbându-și părerea.
Dacă continuați să credeți așa cum ați crezut întotdeauna, vă veți simți întotdeauna cum ați simțit întotdeauna. Și veți continua mereu să acționați așa cum ați acționat întotdeauna. Dar, dacă doriți rezultate diferite în viața dumneavoastră, sau în muncă, sau în căsătoria dumneavoastră, sau în casa dumneavoastră, ceea ce trebuie să faceți este să schimbați modul în care gândiți. Cu alte cuvinte, dacă schimbați modul în care gândiți, vă veți schimba modul în care vă simțiți, iar acest lucru va schimba modul în care acționați. Un alt american, John Austin, a spus cândva: dacă nu vă controlați mintea, altcineva o să o facă pentru dumneavoastră. Controlul a ceea ce intră în mintea ta este esențial pentru supraviețuirea ta spirituală. Abilitatea de a gândi este cel mai important cadou pe care îl avem ca ființe umane. Când o ființă poate citi, trebuie să gândească, să putem alege. Și pentru că putem alege, putem iubi. Fără puterea de alegere, nu putem iubi. Și pentru că putem gândi, ne putem modela viața în armonie cu caracterul lui Dumnezeu. Dragii mei, mințile noastre sunt fântâna alegerilor noastre. Temelia vieții noastre spirituale. De aceea, mințile noastre sunt centrul inamicului. Deoarece în mintea noastră ajungem să imităm caracterul lui Hristos. În mintea noastră ajungem să creștem în fiecare zi pentru a semăna mai mult, a reflecta și a dezvălui caracterul lui Dumnezeu. De aceea diavolul se luptă pentru mintea umană. Deoarece prin mintea noastră ajungem să-i dăm lui Dumnezeu glorie. Gloria lui Dumnezeu este caracterul Lui. Mintea este fundamentalul pe care construim un caracter evlavios și asemănător lui Hristos. Dacă temelia este distrusă, Biblia spune că nu poți face ce este drept. Diavolul știe că dacă ne poate controla mințile, el poate să cioplească la temelia vieții noastre spirituale. Dacă ne poate controla mințile, poate eroda caracterul nostru și asemănarea noastră cu caracterul lui Dumnezeu. În Matei 24:24, Iisus dă una dintre cele mai însuflețite avertismente despre capacitatea diavolului de a ne înșela mințile. Matei 24:24 spune: că se vor scula Hristos mincinoși și proroci mincinoși. Vor face semne mari și minuni, până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar și pe cei aleși. Aceste cuvinte, să înșele pe cei aleși, este un avertisment care spune că diavolul este capabil să înșele în așa fel încât nici măcar cei aleși, nici măcar poporul ales al lui Dumnezeu să nu fie în siguranță.
El este capabil să înșele chiar și pe acei aleși, astfel încât nici măcar oamenii lui Dumnezeu nu sunt imuni de pericolul de a fi înșelați. Fără ajutorul lui Dumnezeu, nici măcar cei mai spirituali dintre noi nu suntem feriți de capacitatea diavolului de a înșela. De milenii, diavolul a practicat cum să lupte și să surprindă mintea celor mai spirituali dintre noi. Pot să vă spun că în fiecare epocă, bătălia pentru mintea umană a făcut ravagii. Vă spun că de-a lungul istoriei, diavolul a demonstrat o abilitate de a înșela unii dintre cei mai selecți, aleși și privilegiați slujitori ai lui Dumnezeu. De ce creștinii care sunt atât de mult, care știu atât de multe despre Iisus, se comportă constant atât de rău? Cum este că creștinii devotați, care poartă Biblia, pot fi atât de ușor înșelați? În primul rând, se întâmplă atunci când personajul lui Hristos nu este punctul central al credinței tale. Îmbrățișăm doctrina și nu mai vedem nevoia de a continua să fim asemenea lui Hristos. Cum se face chiar și oamenii spirituali aleși pot fi înșelați atât de ușor? Gândiți-vă la asta. Plecăm de la Noe. Un predicator neprihănit timp de 120 de ani. Un predicator care a găsit har în ochii Domnului. A supraviețuit potopului și a sfârșit într-o stupoare de beție. Cum te duci de la a fi un Avram, tatăl credincioșilor, la a minți despre soția ta? Nu e soția mea, ci sora ta. Și apoi a spune un alt bărbat că o poți lua cu tine. Cum să treci de la a fi o femeie evlavioasă, umilă, ca Sara, la forțarea soțului tău să facă sex cu altă femeie, cu cunoștința și consimțământul tău? Cum pleci de la a fi un Moise, cel mai umil, blând om de pe fața pământului, la pierderea abilității de a intra în țara promisă din cauza incapacității tale de a-ți controla furia și de a-ți răci temperamentul? Inamicul are puterea de a înșela chiar și pe cei aleși. Cum poți să pleci de la a fi un preot credincios al lui Dumnezeu ca Aron și totuși construiești un idol, unui zeu fals? Dar după ce ai experimentat miracolul din Marea Roșie, cum pleci de la a fi o Miriam salvată din strântoarea sclaviei, a prejudecăților și apoi arăți prejudecăți rasiale unei femei de culoare pentru că s-a căsătorit cu fratele ei? Cum să pleci de la a fi un Ilie, profetul erou de la Muntele Carmel, și apoi să fugi de asemențările unei regine nelegite, inepte? Cum pleci de la a fi un Saul ales de Dumnezeu pentru a fi regele al Israelului și apoi deveni un maniac psihotic, paranoic? Cum pleci de la a fi un David care a scris că Domnul este păstorul meu? Cum să treci de la a fi un bărbat după propria inimă a lui Dumnezeu la a fi un adulter și un criminal condus de sex plin de poftă? Cum să treci de la a fi un Solomon,
cel mai înțelept om din lume la a face ceva la fel de prost. 700 de soții și 300 de amante. Nimic înțelept despre asta. Faci așa ceva doar când ți-ai pierdut mintea și în minte nu ai decât bumbac. Cum pleci de la un Martin Luther, scânteia reforme protestante și un pionier al libertății religioase, la a chema evrei câini și diavoli și a pleda pentru casele și sinagogilor să fie arse pentru teren în onoarea legii? Cum să treci de la a fi un Martin Luther, scânteia reforme protestante, la a scrie că atunci când vine vorba de evreu, Dumnezeu nu o ține minte. Nu o va ține împotriva noastră dacă îi omorâm pe toți. A spus că nu avem greșeală în uciderea lor. Pentru că chiar și cei aleși pot fi înșelați. Cum au putut bravii, drepții pelerini, care au fugit de persecuția religioasă din Europa și să ajungă pe țărmurile Americii, conduși de Dumnezeu, și apoi să se întoarcă și să persecute și să tortureze alte persoane? Și vorbesc despre scalpare. Au făcut scalpări când o persoană mai era încă în viață. Le-au scos pielea de pe cap și de pe fața lor în timp ce trăiau. Este pentru că Iisus ne-a avertizat. Chiar și cei aleși pot fi înșelați. Mă uimește cum mințile spirituale strălucitoare pot fi atât de ușor înșelate. Ești înșelat dacă nu crezi că se poate întâmpla astăzi. Și se întâmplă astăzi. Știu că fără ajutorul lui Dumnezeu și protecția Lui, Satana poate înșela pe oricine dintre noi. Diavolul poate înșela pe oricine dintre noi și prin urmare îl rog pe Dumnezeu să mă arate unele dintre armele pe care diavolul le-a folosit cu succes de-a lungul istoriei umane pentru a corupte și a captura mintea oamenilor perfect spiritual. Dumnezeu ne arată că Satana folosește a înșela chiar și pe cei aleși. Ne arată 4 strategii pe care vrăjmașul sufletelor noastre le folosește eficient în lupta sa pentru mintea umană. Primul este puterea. Când oamenii creștini obțin puterea lumească, puterea economică, puterea militară și da, puterea politică, când creștinii obțin puterea politică, acea putere transformă creștinii inteligenți în creștini imorali. Voi spune câteva lucruri dure astăzi. Creștinismul fără caracterul lui Hristos este însăși definiția corupției. O poți vedea în religiozitate, în politică, puncte susținute și îmbrăcate în reguli, elaborate cu atenție în comitete și declarații bine redactate. Dar dacă politicile dumneavoastră nu sunt în armonie cu caracterul lui Hristos, puteți să le aruncați la gunoi. Acel creștinism este corupt și nu reflectă caracterul lui Hristos. Auziți ce spune serva Domnului? Este o greșeală ca o conferință să selecteze ca președintele pe unul care consideră că biroul său pune o putere nelimitată în mâinile sale. Ea spune că poziția
unui om nu-l face un pic mai mare în fața lui Dumnezeu. Este doar caracterul pe care îl valorizează Dumnezeu. Dumnezeu nu este impresionat de titlul tău. Un personaj asemănător lui Hristos este mai valoros în ochii lui Dumnezeu decât să ai președinte în fața numelui tău. Uneori trebuie să privești dincolo de furnirul sfințeniei false și atunci să vorbești clar. Când oamenii se supun unor metode asemănătoare lui Hristos, dar care rănesc alți oameni. Să stai tăcut când alții oameni sunt nedreptățiți și răniți de cei ce au putere, acea atitudine nu este a lui Hristos. Să tăcem atunci când liderii care ne plac fac rău altor oameni și rănesc alți oameni pentru că au putere, acea tăcere nu este asemănătoare a lui Hristos. Adesea, tentația de a stăpâni asupra altor oameni corupe sensibilitățile noastre spirituale și deturnează tot ce este onorabil, virtuos și bun în noi. Tendința de a stăpâni asupra altor oameni ne pervertește puterile noastre de raționament drept și conduită onorabilă. Puterea este o ispită care a înșelat chiar și pe cei aleși și aleșii dintre slujitorii lui Dumnezeu. Puterea este prima strategie pe care o folosește diavolul în bătălia asupra minții. Următoarea armă pe care diavolul o folosește în această luptă, în lupta pentru minte, este mândria. Promisiunea șarpelui din grădina Edenului către Eva a fost vesti ca zei. Acest lucru a apelat la mândria Evei. Mândria este capabilă să corupă minților celor mai devotați oameni spirituali. Mândria este tentația de a te simți superior față de alți oameni, fizic, cultural, financiar. În momentul în care începi să crezi că ești mai bun decât, inima ta este plină de mândrie. Mândria este tentația de a fi văzut sau văzută ca superior sau superioară celorlalți. Iar inamicul a folosit mândria pentru a înșela chiar și pe cei mai spirituali ai minții. Mândria ne face să uităm cine suntem. Mândria este care ne face să uităm, așa cum spune Galateni 3:28. Nu este nici iudeu, nici grec, nu mai este nici rob, nici slobod, nu mai este nici parte bărbătească, nici parte feminească, fiindcă toți suntem una în Hristos Iisus. Mândria ne face să uităm ce se spune în Romani 2:11. Căci înaintea lui Dumnezeu nu se are în vedere fața omului. Mândria rasei poate fi atât de seducătoare și înșelătoare încât unii creștini își vor pune rasa deasupra răscumpărărilor. Își vor pune mândria rasei înaintea lui Hristos. Mândria rasei este o minciună care înșeală și pe aleșii creștini. Următoarea armă care diavolul o folosește pentru lupta sa pentru mintea oamenilor spirituali
este cutezanța. Cutezanța este credința greșită că vă puteți bucura de binecuvântările promisiunilor lui Dumnezeu, în timp ce refuzați să respectați condițiile pe care Dumnezeu le-a pus asupra acestor promisiuni. Cutezanța este de a crede că Dumnezeu nu vă cere să trăiți întotdeauna în armonie cu caracterul și principiilor sale. Cutezanța înseamnă că pot sărbători o zi liberă când vreau. Cutezanța este credința că dacă îi rănesc pe ceilalți în urmărirea scopurilor nobile, Dumnezeu va înțelege. Chiar dacă înseamnă că susțin tortura altora și am negat libertățile și binecuvântările lor. Dumnezeu va înțelege. Uite-te la ce spune serva Domnului. I-a spus, Eva se măgulea cu gândul că Dumnezeu e prea bun ca să o pedepsească pentru neascultarea de porunca sa lămurită. Cutezanța este una dintre armele pe care diavolul le folosește cu pricepere în lupta sa pentru minte. Cutezanța este o ispită obișnuită și când Satana îi atacă pe oameni cu aceasta, el obține victorie în 9 cazuri din 10. Următoarea armă din arsenalul său, pe care Satana îl folosește pentru a înșela chiar și pe cei aleși, este plăcerea. Geneza 3:6. Femeia a văzut că pomul era bun de mâncat și plăcut de privit. Și că pomul era dorit să deschidă cuiva mintea. A luat deci din rodul lui și a mâncat. A dat și bărbatul ei care era lângă ea. Și bărbatul a mâncat și el. Plăcerea. 1 Ioan, capitolul 2, versetul 16. Tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudăroșenia vieții, nu este de la Tatăl, ci din lume. Dragii mei, plăcerea este atunci când dorința de a te simți bine devine mai important decât obligația de a face bine. Plăcerea este atunci când tentația de a te simți corect copleșește sentimentul datoriei de a face ceea ce este corect. De-a lungul istoriei, aceste 4 puteri, puterea, mândria, cutezanța și plăcerea au fost armele cele mai de succes ale diavolului în lupta sa pentru minte. Acestea sunt armele care au înșelat în mod constant pe cei aleși. Puterea, mândria, cutezanța și plăcerea. Înainte de a încheia să vă vorbesc despre cea mai mare armă pe care Dumnezeu ne-a dat-o în lupta pentru minte. Este găsită în cartea lui Isaia, capitolul 26, versetul 3. Celui cu inima tare, tu-i chezășluiești pacea. Da, pacea. Căci se încrede în tine. Fraților și surorilor, suntem împotriva unor moduri de gândire care ne-au invadat, au corupt biserica, compromitem puritatea visiunii bisericii și integritatea martorului ei.
aceste moduri de gândire politică sunt suficient de puternice pentru a înșela și pe cei aleși. Dacă te descoperi citind mai mult din ceea ce auzi pe net, decât despre ce ați citit în Cuvântul lui Dumnezeu, despre caracterul Lui, diavolul câștigă în lupta pentru mintea voastră. Dacă te gândești, dacă te găsești citind mai mult din ceea ce ai auzit la decât ceea ce ai citit despre caracterul lui Dumnezeu, în Cuvântul Lui, diavolul câștigă în lupta pentru mintea ta. Ce ne spune Dumnezeu? Dacă în orice moment credința ta îți dă voie să fie altceva decât Hristos, credința ta a fost coruptă și compromisă. Dacă în orice moment credința ta, dacă ai un fel de credință care îți dă permisiunea să fie altceva decât Hristos, credința ta este coruptă și compromisă. Priviți ce a spus serva Domnului. Predând mintea sub controlul Duhului, veți crește în asemănare cu caracterul perfect al lui Dumnezeu și veți deveni o instrumentalitate prin care El își poate dezvălui mila, bunătatea și dragostea. În 2 Corinteni 5:17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Asta include mintea ta. Dacă lași pe Dumnezeu, Dumnezeu îți va reînnoi mintea. El îți va oferi o capacitate de a gestiona influențele care încearcă să-ți determine destinul. De aceea David, în Psalmul 26, cu versetul 2, cercetează-mă, Doamne, încearcă-mă, trecem prin cuptorul de foc rărunchii și inima, examinează-mi gândurile, examinează-mă, dovedește-mi, încearcă mintea și inima. În 2 Timotei, capitolul 1, versetul 7. Căci Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci de putere, de dragoste și de chibzuință. Dumnezeu ne-a promis victoria în bătălia pentru minte. Acum, cea mai puternică armă a noastră în lupta pentru mintea noastră se găsește în Isaia 26. 26 cu versetul 3. Cele cu inima tare, tu-i chezășluiești. Sau cu alte cuvinte, garantezi pacea. Da, pacea, că se încrede în tine. Ce trebuie să faci? Țineți mintea drept către El. De ce ar trebui să ne păstrăm mintea, gândurile către Dumnezeu? Uitați-vă ce spune Elena White. Este ceva grozav. Ea spune: Satana nu poate controla mințile decât dacă sunt cedate controlului său. Umblă cu Dumnezeu, cum Enoch a umblat cu Dumnezeu. Țineți mintea în control. Rămâi cu Dumnezeu. Cum mergi și vorbești cu Dumnezeu? Monitorizează-ți constant gândurile. Gândește-te la ce gândești. Gândește-te la ce gândești.
Uitați-vă ce spune Elena White. Singura siguranță pentru agentul uman care se străduia să crească o coroană nemuritoare este să trăiască în constant orar, în conștientă, iubitoare comuniune cu cele mai înalte principii pe care Dumnezeu le-a pus în cuvântul Său. Acesta este singurul mod de a fi în siguranță. Țineți mintea conectată cu Dumnezeu. Este singura modalitate de a fi în siguranță. Cum pot face asta? Da, poți. Vorbește cu Dumnezeu. Pot face asta în timp ce vorbesc cu copiii mei? Cel mai important lucru pe care l-ai putea face vreodată este să vorbești cu Dumnezeu în timp ce vorbești cu copiii tăi. Vorbește cu Domnul în timp ce vorbești cu soțul tău, cu soția ta. Când gândurile tale fug, adu-le înapoi. Când vă păstrați mintea, rămâneți cu Iisus. Făcând acest lucru, vă țineți inamicul în dezechilibru. Când îți ții mintea cu Iisus, îi ții pe demoni încurcați. Când nu te gândești la nimic, antrenează-ți mintea pentru a avea un gând implicit. Când nu te gândești la nimic, antrenează-ți mintea pentru a avea un gând implicit. Care ar trebui să fie acest gând implicit? Să fie acest gând. Doamne, ce pot face pentru a te onora în continuare? Arată-mi ce pot face să fie rugăciunea ta. Creștinul care rămâne cu Dumnezeu nu poate fi biruit. Amin. Amin.